Raportarea făcută de Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Botoșani arată că la sfârșitul lunii decembrie 2022 în evidență erau înregistrați peste 3300 de șomeri, din care aproape jumătate femei. Prin urmare, rata șomajului era de 3,14%, în ușoară creștere față de luna precedentă. Din totalul de șomeri, doar 784 erau beneficiari ai ajutorului de șomaj. În ceea ce privește mediul de rezidență, 2384 dintre aceste persoane provin din mediul rural și 1036 sunt din mediul urban. Șomerii cu nivel de instruire gimnazială au ponderea cea mai mare în totalul șomerilor înregistrați în evidențele AJFM Botoșani, respectiv 39%. Șomerii cu studii primare și fără studii reprezintă 22,37% din totalul celor înregistrați, cei cu învățământ liceal 18%, cei cu învățământ profesional 15%, iar cu studii superioare sunt 2,16%.